Videoclipul de astăzi este despre cazul gemelelor tăcute, surorile care nu au vorbit toată viața lor decât una cu cealaltă până când una din ele a murit. Înainte să începem, vreau să vă spun că vocea mea sună ciudat, pentru că am răcit din nou, nu știu ce-i cu mine, nu știu de ce răcesc de 70 de ori pe lună în ultima vreme, iau chestii pentru imunitate, habar n-am, deci scuzați-mi vocea. Și nu uitați să vă abonați și să lăsați un like, știți că mă găsiți și pe alte platforme, le pun pe ecran. Și acestea fiind spuse, haideți să începem să vorbim despre June și Jennifer. Este vorba despre surorile gemene June și Jennifer Gibbons, născute amândouă pe 11 aprilie 1963, June cu câteva minute înainte de Jennifer. June și Jennifer erau fiicele unor imigranți din Caraibe, Gloria și Aubrey Gibbons. Familia s-a mutat din Barbados în Regatul Unit la începutul anilor 60. Gloria era casnică, iar Aubrey lucra ca tehnician pentru forțele aeriene. Cuplul mai avea încă 3 copii. Greta, care s-a născut în 1957, deci cea mai mare, David, născut în 1959, după vin gemenele în 1963 și mezina familiei, Rosie, care s-a născut în 67. Cum am zis, gemenele s-au născut pe 11 aprilie, ceea ce ca zodie le face berbec. E al doilea videoclip la rând în care vorbim despre berbeci. Poate trebuia să fac cazurile astea în aprilie. Însă pentru că tatăl lucra pentru forțele aeriene, era detașat des și de multe ori familia mergea după el și în momentul în care au venit gemenele pe lume, familia se afla în Aden, Yemen, deci fetele s-au născut într-un spital militar din Yemen. Dar într-un final familia a sfârșit prin a se stabili în țara Galilor, într-un oraș numit Haverfordwest. Fetele au simțit dintotdeauna, de când erau foarte mici, ca o legătură mult mai puternică decât o să aibă cu oricine altcineva de pe planetă toată viața. S-au simțit dintotdeauna legate. Există două tipuri de gemeni, gemeni identici, care se mai numesc și gemenii adevărați, gemenii monozigoți, care provin din, nu știu dacă e termenul corect, dar separarea unui singur ovul, provin din aceeași celulă ou și de asta au același material genetic și, evident, același sex. Cealaltă categorie, gemenii diferiți, provin din celule ou diferite. Ei sunt, din punct de vedere genetic, doi frați obișnuiți, doar că sunt numiți gemeni pentru că se dezvoltă în aceeași sarcină, se nasc în același timp. Ce încerc să spun e că gemenii identici, gemenii monozigoți, sunt mai gemeni decât gemenii ceilalți. Surorile June și Jennifer erau gemene identice. Am văzut că și la gemenii identici sunt diferite tipuri în funcție de momentul în care se separă ovulul și cu cât se separă mai târziu, cu atât gemenii împart mai multe chestii. Ultimul stadiu al separării putând ajunge la gemeni siamezi, care ajung să aibă în comun inclusiv părți ale corpului. Până în punctul ăla pot ajunge să aibă în comun doar sacul amniotic sau și sacul amniotic și placenta. Am menționat toate astea ca să înțelegem că pe bună dreptate între gemeni e o legătură. Și cu toate informațiile astea în minte vreau să vă spun că mai târziu în viață fetele au susținut că ele trebuiau să fie o singură persoană. Că s-a produs o greșeală, o ruptură undeva și au ajuns să fie două, dar ele trebuiau să fie una singură. Una și aceeași. Din naștere, surorile au avut un defect de vorbire, care era atât de avansat încât nimeni, în afară de ele, nu înțelegea ce spun. Părinții și frații lor le puneau constant să repete ce spun. Fetele repetau și tot nu se înțelegea. Repetau din nou și tot nu se înțelegea. Așa că la un moment dat au decis să nu mai vorbească cu nimeni altcineva, doar între ele. În 2023, June a spus, citez, aveam o problemă de vorbire, părinții noștri nu înțelegeau nimic din ce spuneam, nimeni nu înțelegea, așa că am încetat să mai vorbim. Și pentru că vorbeau doar una cu cealaltă, asta însemna că nu trebuie să vorbească o limbă general înțeleasă, general cunoscută. Ele vorbeau doar pentru cealaltă. Scopul era doar ca cealaltă să înțeleagă, așa că încet și-au dezvoltat propriul limbaj. Poate sună complicat, dar gândiți-vă că nu e atât de greu de făcut, având în vedere că scopul era să transmiți unei persoane un anumit cuvânt. Să zicem că Jennifer voia să inverseze cuvintele câine și pisică. Tot ce trebuia să facă era să-i spună asta lui June, June să fie de acord și din momentul ăla, în limba lor, cuvintele erau inversate. Mai târziu în viață, fetele au spus că nu era neapărat că și-au construit o limbă întreagă, aveau într-adevăr câteva cuvinte diferite inventate de ele, dar în special părea o limbă inventată din cauza defectului lor de vorbire. Acum, e o practică destul de comună pentru gemeni să își inventeze propria limbă. Aparent, peste 40% din gemeni, nu contează dacă sunt identici sau nu, fac chestia asta. Doar că e doar o fază, se duce pe măsură ce cresc și cel mai important lucru de făcut în momentul ăla e să vorbească cât mai mult părinții cu ei. Adică să aibă cât mai mult contact cu limba lor maternă. Deci dacă era doar chestia asta și în cazul
cazul fetelor n-ar fi fost o problemă. Problema era faptul că la ele se combina cu dificultatea asta de vorbire. O să vă pun pe ecran niște imagini cu surorile vorbind ca să înțelegeți cât de greu se distinge ce vor să spună și gândiți-vă că imaginile astea sunt cu ele adulți, după ce și-au rezolvat o mare parte din problemă. We're happy. We knew we were twins at that age. We had each other. We didn't need anybody else, really. We had each other. Tot în 2023, June a zis așa: trebuia să arătăm cu degetul lucrurile pe care le voiam. Când mama ne întreba ce vrem să bem, ceai sau altceva, trebuia să arătăm cu degetul. Ea credea că vorbim altă limbă. La un moment dat, fetele au trebuit să meargă la școală, unde nu numai că nimeni nu le înțelegea, dar copiii nici n-aveau răbdare să distingă măcar prin semne ce voiau fetele să spună. Pe lângă asta, copiii pot să fie răi și când au văzut două fete care vorbesc atât de diferit, evident că au început să se ia de ele, să râdă de ele, să le bagiocorească. Tot June a zis legat de ceilalți copii, ei credeau că vorbim o altă limbă, noi înțelegeam ce spunem, dar cred că ei nu înțelegeau deloc ce voiam să zicem. Și pentru profesori era greu, profesori care, pe de altă parte, observau că fetele sunt inteligente, au potențial, se descurcau bine la școală, la ce li se dădea de făcut. Problema era că nu puteau să se înțeleagă cu ele. Adică ele înțelegeau, ei nu le înțelegeau pe ele. Li s-a recomandat fetelor să fie duse la logoped și familia le-a dus. Însă n-au reușit să facă progrese pentru că deja în punctul ăla, în punctul în care erau în școala primară, fetele se confruntau cu problema asta de atât de mult timp, încât li s-a format o traumă, li s-a întipărit în minte chestia asta că mai bine tac, pentru că în momentul în care vorbesc, ori sunt puse să repete la infinit, ori se râde de ele, așa că de ce s-ar mai obosi? Mai bine tac. Aveau teama asta de a fi înțelese greșit, așa că nu s-au deschis să vorbească nici la logoped. Pe măsură ce trecea timpul, deveneau din ce în ce mai rezervate. Li s-a dezvoltat mentalitatea asta că sunt ele două împotriva lumii, că se au doar una pe alta, că se înțeleg doar una pe cealaltă. Singura persoană cu care mai comunicau din când în când în limbajul lor și care avea răbdare cu ele era surioara lor mai mică, Rose. De unde la început doar nu vorbeau cu alți copii, ajunseseră să ignore complet ceilalți copii. Dacă se striga la ele sau dacă li se cerea ceva sau dacă încerca cineva să comunice prin semne cu ele, pur și simplu se uitau prin acel copil. Se comportau ca și cum în lume nu exista decât cealaltă. Din moment ce chestia asta a fost ceva ce s-a dezvoltat în timp, mă gândesc că a fost un răspuns la hărțuirea de care aveau parte, cum au învățat că mai bine tac decât să vorbească și să primească reacții nasoale, așa au învățat că mai bine ignoră ceilalți copii decât să-i bage în seamă și să fie hărțuite. Pe lângă toată chestia asta, ele două erau și singurii copii de culoare din școala la care mergeau. Într-o perioadă în care lumea nu era deloc tolerantă cum încercăm să fim astăzi. Zic încercăm pentru că nici azi nu este perfect, dar pe vremea aia era ceva horror. Adică aveau cumva rețeta perfectă pentru a fi hărțuite și pentru a se râde de ele. Erau diferite din toate aspectele. Copiii nu știu să reacționeze în fața a ceva diferit. Părinții s-au gândit, împreună cu profesorii, bineînțeles, ok, nu am mers cu un logoped, haideți să încercăm la un psiholog. Așa au ajuns fetele să fie diagnosticate cu ceva numit mutism selectiv. Chestia asta e o boală pe care pot să o aibă copiii, care e de fapt o ramură a tulburării de anxietate și se manifestă printr-un copil refuzând pur și simplu să vorbească în anumite situații în care ar trebui să vorbească. Bineînțeles că până la un anumit nivel e ceva normal. De multe ori se întâmplă să zică părintele unui copil: hai mami, spune-i străinului X cum te cheamă, și copilul refuză să vorbească tocmai pentru că e un străin, se simte anxios, nu vrea să vorbească. Asta e ceva normal, e ceva obișnuit. Situația fetelor, în schimb, era ceva extrem. După asta au început să consulte o serie de terapeuți și nu au avut succes. Nimeni nu reușea să le determine să comunice și cu altcineva în afară de cealaltă soră geamănă sau de sora mai mică ocazional. Pentru că tot nu reușeau să fie determinate de nimeni să vorbească, fetele continuau să fie hărțuite din ce în ce mai rău, până când școala a fost nevoită să stabilească o rutină diferită cu ele. Li se dădea voie să plece de la școală cu o oră mai devreme, doar ca să nu plece odată cu toți ceilalți copii, să evite o situație nasoală între copii, pentru că ajunseseră deja în punctul în care părea că unii copii ar urma să devină violenți cu ele. Erau marginalizate. Chestia asta a mers o perioadă, însă la un moment dat, și cum nu vedeau niciun progres, profesorii și directorii școlii au hotărât
să aibă o discuție cu părinții și să le spună că fetele sunt pur și simplu peste puterile lor. Că nu se mai descurcă și că, în opinia lor, fetele au nevoie de îngrijire specială. Au ajuns la o școală pentru copii cu nevoi speciale, unde s-a văzut o îmbunătățire pentru că erau profesori cu experiență în a lucra cu copii de genul, înarmați cu mult mai multă răbdare pentru că știau la ce să se aștepte. Și profesorii de aici au fost cei care le-au spus familiei că fetele nu au limba lor inventată sau ceva de genul. E tot limba engleză, doar că pare propria lor limbă pentru că vorbesc foarte, foarte repede. Și într-adevăr mai presară câteva cuvinte care nu au nicio treabă cu limba engleză, dar sunt foarte puține cuvinte ca să spui că au limba lor. Practic aveau limba lor pentru că nu le înțelegea nimeni, dar era tot o limba engleză combinată cu câteva cuvinte inventate de ele și cu defectul lor de vorbire. Probabil vă întrebați dacă asta era viața lor la școală, cum se comportau acasă. Activitatea lor preferată când erau acasă era să se joace cu păpușile împreună cu surioara lor mai mică, cu care au împărțit camera până când a împlinit fata mai mică 11 ani. Făceau scenarii foarte elaborate în jocurile de păpuși. Le plăcea mult să inventeze povești, e doar părerea mea, dar cred că pentru că viața lor la școală era departe de a fi plăcută, simțeau nevoia să evadeze într-o altă lume. Poate de multe ori jocul de păpuși era viața lor imaginată diferit. Părinții aveau foarte multă speranță în faptul că fetele interacționau totuși cu Rosie, faptul că lăsau pe altcineva în bula lor, doar că în momentul în care Rosie a împlinit 11 ani și și-a primit propria ei cameră, fetele au încetat din a mai vorbi cu ea. Rosie deja devenise ca toți ceilalți un intrus. Altă chestie foarte interesantă la ele e că mâncau doar când erau singure. Ce trebuiau să facă părinții era să le aducă mâncarea la ele în cameră și să închidă ușa dacă voiau ca fetele să mănânce. Și în puținele momente în care le-au surprins mâncând, părinții au observat că fetele mâncau sincronizat. Nu le plăcea deloc să părăsească dormitorul lor când erau acasă. Familia avea televizor doar în sufragerie și dacă, spre exemplu, fetele voiau să vadă un film, părinții puneau filmul la televizor, dar fetele se uitau printr-o crăpătură prin ușa de la camera lor. Nu părăseau dormitorul nici ca să se uite la televizor. Chestia asta mi se pare foarte tristă și mi se pare că e fix ideea că în camera lor era cam singurul loc în care se simțeau cu adevărat safe. Nu pentru că ar fi fost tratate bine de ceilalți membri ai familiei, dar pur și simplu era singurul loc în care puteau să fie doar ele două, fix așa cum sunt, fără să li se spună în continuu trebuie să schimbi aia, trebuie să faci aia, nu te înțelegem, vorbește. Nu zic că nu e bine faptul că făceau terapie și erau învățate să vorbească, zic doar că probabil de asta se simțeau ele foarte în siguranță doar în camera lor. Au început și să meargă în sincron, mergeau identic. Literalmente se comportau ca aceeași persoană. La un moment dat, părinții au hotărât că e cazul să le separe, să le forțeze, să trăiască o viață independent, să le ia cumva plasa asta de salvare pe care o vedeau una în cealaltă și să fie nevoite să se dezvolte. Fetele nu au fost atât de împotrivă pe cât ne-am fi așteptat la ideea de a fi separate, pentru că înăuntru lor se gândeau că, ok, poate o să funcționeze chestia asta, poate o să începem să vorbim normal dacă nu mai suntem una lângă cealaltă mereu. Așa că au fost separate, dar toată chestia asta a decurs tragic. La început, pur și simplu deveniseră depresive și nu mai mâncau, nu mai aveau chef de nimic, dar la un moment dat au devenit catatonice, ceea ce înseamnă că rămâneau blocate în anumite poziții cu corpul. Nu e o boală separată, e cumva ceva ce se trage din schizofrenie. E mai mult un simptom al altor tulburări mentale. O să pun niște imagini ca să înțelegeți la ce mă refer, dar în cazul fetelor rămâneau blocate într-o anumită poziție, aveau o privire fixă, nu făceau contact vizual cu nimeni, evident nu vorbeau, nu reacționau la niciun stimul extern, puteai să trântești o cutie lângă ele și nu reacționau. Puteai să spargi un geam lângă ele, nu le interesa. Așa că, având aceste date noi ale problemei, bineînțeles că părinții s-au gândit, ok, poate n-a fost cea mai bună idee să le separăm. Le-au luat înapoi acasă pe amândouă și fetele s-au închis complet la ele în dormitor, de unde înainte mai interacționau rar, dar mai interacționau cu frații, mai deschideau ușa să se uite la televizor. Acum nu mai aveau nicio dorință, voiau doar să stea una cu cealaltă la ele în cameră. Ce a rămas era dorința asta amândurora de a evada undeva, de a trăi o viață mai frumoasă care nu înseamnă spitale, internate, psihologi și atât. Acum înaintaseră un pic în vârstă și erau deja adolescente, nu prea le mai venea să se joace cu păpuși, așa că s-au apucat să scrie cărți. Au scris cărți. Lor li se părea foarte
foarte interesant ce scriu, au încercat la un moment dat și să își publice lucrările, dar nicio editură nu a fost interesată, cam toată lumea le-a tăiat aripile, toată lumea le zicea că nu e neapărat de publicat ce au scris ele acolo, deși lor li se părea ceva extraordinar și confruntându-se acum și cu respingerea asta, fetele au devenit și mai depresive. În vara de după ce împliniseră 16 ani, June și Jennifer cunosc o pereche de gemeni, băieți, care erau veniți în țara Galilor peste vară în vacanță. Fetele devin foarte interesate de ei, nu știu exact cum comunicau cu ei. Cert e că băieții erau foarte interesați de tot ce însemna fumat, alcool, petreceri, ieșit în oraș, ieșit în cluburi, chestie pe care June și Jennifer nu o mai experimentaseră, dar le plăcea foarte tare de băieții ăștia. Așa că erau dispuse să facă orice ca să continue să iasă cu ei, să-i impresioneze, mai ales că aveau stima asta de sine scăzută pentru că erau considerate atât de diferite. Li s-a părut extraordinar faptul că băieții ăștia sunt dispuși să petreacă timp cu ele, încât ele erau dispuse să facă orice ca să nu îi piardă. Nu pot să-mi explic exact de ce, pentru că erau două fete și doi băieți identici, dar June și Jennifer au început să se certe pe băieți. Zic că nu înțeleg de ce, pentru că era literalmente unul pentru fiecare. Și problema nu era că le plăcea de același geamăn, să zicem, cumva. Problema era că fiecare dintre ele două voia gemenii amândoi pentru ea. De unde erau nedespărțite și cele mai bune prietene din univers, au început să se certe foarte tare. Au ajuns chiar la amenințări, cu violență. Se amenințau una pe alta că o să se sugrume în somn. Chestia asta s-a terminat în momentul în care băieții s-au întors înapoi acasă, înapoi în state, vara s-a terminat, vacanța s-a terminat și au trebuit să plece. Ceea ce, într-un fel, e bine că s-a terminat violența dintre fete, dar pentru că au plecat băieții ăștia, s-au întors la a fi depresive. Nu mai erau nervoase una pe cealaltă, pentru că subiectul certurilor dintre ele nu mai era acolo, însă tot aveau foarte multă furie strânsă în ele și combinată cu tristețea că băieții ăștia au fost nevoiți să plece. Din amalgamul ăsta de sentimente, ce au ajuns să facă a fost să se răzbune pe tot ce prindeau în jur, practic să facă vandalism. Au început să vandalizeze mașini, să dea foc la mașini. Nu ale cuiva anume, pur și simplu ce le ieșea în cale, ce găseau pe stradă. Problema e că începuse să le placă foarte tare să facă gesturile astea și au ajuns să dea foc unui magazin din zonă. Să incendiezi un magazin e mult mai periculos decât să incendiezi o mașină parcată în care poți să vezi că nu se află niciun om. În magazin n-ai de unde să știi. Oricum, fetele au fost prinse, au fost arestate, au fost puse în aceeași celulă și văzând chestia asta, văzând comportamentul lor, părinții au început să le citească jurnalele, caietele în care tot scriau ele și au găsit la un moment dat că fetele au scris că să dea foc la magazinul ăsta a fost cel mai bun sentiment din viața lor. În închisoare nu aveau cel mai normal comportament, în timp ce erau în aceeași celulă, se luau la bătaie, se certau, urlau una la cealaltă. Cumva fiecare dădea vina pe faptul că cealaltă s-a născut și că de asta sunt ele cum sunt și că de asta au ajuns în situația de a fi închise, așa că gărzile le separau, doar că cât erau separate, deveneau iar catatonice. Nimeni nu știa ce să facă cu ele până când un psihiatru a sugerat că au nevoie să fie internate într-un spital pentru boli mentale, nu au ce să caute în închisoare pentru că nu primesc îngrijirea de care are nevoie o persoană care suferă de o afecțiune de genul. Psihiatrul ăsta le-a găsit bolnave de schizofrenie. An mai târziu s-a dovedit că nu era cazul, nu erau schizofrenice fetele, pur și simplu psihiatrul ăsta a asociat faptul că intrau des în starea catatonică cu schizofrenia. Una peste alta, fetele au sfârșit internate într-un spital numit Broadmoor pe termen nelimitat. Asta se întâmpla în 1982, când fetele aveau 19 ani. În total, au petrecut 11 ani internate în acest spital. Despre asta, mai târziu, în același interviu din 2023, June a spus că au fost pedepsite atâta timp din cauza felului lor de a fi, din cauza mutismului selectiv. June a zis, citez, delicvenții juvenili primesc de obicei 2 ani de închisoare, noi am primit 11 ani de iad pentru că nu am vorbit. Ne pierduserăm speranța, într-adevăr, am scris o scrisoare Ministerului de Interne, am scris o scrisoare reginei rugând-o să ne ierte, să ne elibereze, dar noi am rămas prinse în capcană. O perioadă au fost ținute separat în spitalul ăsta, perioadă în care comunicau una cu cealaltă prin scrisori și într-una dintre scrisori, Jennifer îi scrisese lui June că o să vină momentul, că soluția e ca ea să moară și June să trăiască în continuare, că trebuie să se împlinească profeția asta, chestia pe care o credeau de la început, că ele trebuie să fie o singură persoană. Cum universul a avut alte planuri pentru ele și s-au născut două, ce gândeau era că trebuie să ia chestia asta în propriile mâini și să facă ele cumva să rămână una singură. Mi se pare incredibilă ideea că Jennifer pur și simplu s-a oferit, nu a fost nicio discuție, n-a fost niciun debate, nicio ceartă. Cumva Jennifer știa că ea trebuie să fie
cea care moare și June cea care trăiește în continuare. Mă gândesc probabil pentru că June era cea mare, cea care s-a născut prima. Poate în capul lor și pentru că aveau convingerea asta că trebuie să fie una singură, se gândeau că cea care trebuia să fie era doar June. Deci Jennifer trebuia să dispară. În spitalul ăsta, bineînțeles că primeau o grămadă de medicamente, s-au concentrat medicii pe antipsihotice, chestie care le-a ajutat să vorbească mai bine. Defectul lor de vorbire nu s-a vindecat niciodată. Nu au ajuns niciodată să vorbească normal, dar cu ajutorul antipsihoticelor devenise mult mai ok. Se înțelegea ce spun. Pentru că ele erau foarte fixate pe chestia asta că tot ce pățim rău, pățim pentru că nu putem să vorbim. În momentul în care au văzut că li se vindecă chestia asta, că pot să vorbească, aveau impresia că asta va rezolva tot. În capul amândurora era ideea că, ok, acum vorbim, deci clar o să fim lăsate să mergem acasă, nu o să mai fim ținute în spital. Dar procedura era alta. Le-au fost respinse toate cererile de liberare condiționată până când au ajuns să trăiască aproape 12 ani în spitalul ăsta. N-au fost toată perioada separate. La început au fost separate, după au fost aduse împreună, separate din nou. Era tot așa un joculeț du-te vină, dar din momentul în care au început să-și facă pe bune efectele antipsihoticele, nu prea mai aveau de ce să le țină separate, nu mai existau certuri între ele, scandaluri, bătăi, violențe, nu mai urlau una la cealaltă. Deci o mare parte din timp au stat împreună. În martie 1993 s-a stabilit de către instanță că gemenele vor fi transferate de la spitalul Broadmoor la clinica Coswell, tot în țara Galilor, dar era o clinică cu un regim mai deschis. A început transportul fetelor, doar că în momentul în care au părăsit spitalul Broadmoor, Jennifer aparent i-a spus lui June că e momentul. Totul era bine cu ambele fete, nu le-ar fi lăsat nimeni să părăsească spitalul dacă vreuna arăta vreun semn că se simte rău sau că suferă de o anumită boală. Fiind în spitalul ăsta, chiar dacă era spital de psihiatrie, tot li se făceau și analize constant. Medicii trebuiau să se asigure și că sunt bine fizic. Ambele fete erau cu analizele la zi. Ambele fete erau sănătoase. Erau și încă foarte tinere, aveau 29 de ani, fiind martie 93, următoarea lună ar fi împlinit amândouă 30 de ani. Dar doar June va ajunge să împlinească 30 de ani. Pentru că în momentul în care au ajuns la spitalul unde urmau să fie transferate, Jennifer pur și simplu nu putea să fie trezită. A fost imediat luată în primire, s-a încercat tot ca să fie trezită, a fost preluată imediat de medici, au încercat tot ca să o trezească. Nu și-a explicat nimeni ce a pățit, pentru că cu câteva minute în urmă era ok, a plecat din spitalul Broadmoor pe picioare, nu o știa nimeni cu vreo afecțiune, nu o durea nimic, nu era bolnavă, nu avusese nimic cu o zi înainte. Ce cu o zi înainte? Nu avusese nimic cu câteva momente înainte. Și când au ajuns la spital era inconștientă. În ciuda eforturilor medicilor, Jennifer a murit aparent din senin. La autopsie s-a stabilit cauza morții ca fiind o miocardită acută, care este o inflamație subită a inimii. Nu au fost găsite urme de vreun drog sau vreo otravă sau vreo substanță ciudată în corpul lui Jennifer, să te gândești că asta i-a cauzat moartea atât de bruscă. Și cel mai ciudat lucru mi se pare că în momentul în care au ajuns la al doilea spital, că în momentul în care au ajuns la spitalul la care urmau să fie transferate, când au observat medicii că Jennifer nu răspunde, nu mai e conștientă, în momentul în care au deschis ușa mașinii să le vadă pe fete, Jennifer, așa inconștientă cum era, a fost găsită cu capul în poala lui June și June o mângâia pe cap. Iar Jennifer avea ochii deschiși. Nu poți să spui că June nu și-a dat seama că Jennifer murise pentru că avea ochii deschiși și totuși nu mai mișca, nu mai respira. Poate dacă avea ochii închiși puteam să ne gândim că ok, June nu are cea mai vastă experiență de viață. Poate a crezut că sora ei doar doarme. Dar imaginați-vă chestia asta, June stând pe bancheta din spate, Jennifer cu capul la ea în poală, cu ochii deschiși, semne vitale, lipsă și June mângâind-o pe cap. Și mai ciudată o să vi se pară declarația lui June de după ce a fost confirmată moartea surorii ei gemene. În primul rând, medicii au observat că era într-o dispoziție ciudată. June a spus așa: în sfârșit sunt liberă, eliberată și în sfârșit Jennifer și-a dat viața pentru mine. A zis că întâmplarea asta a fost ca un tsunami care i-a spălat păcatele și a eliberat-o de sora ei. Mie nu mi se pare cea mai normală reacție pe care să o ai în momentul în care îți moare în brațe sora geamănă. Evident, nu erau cele mai normale surori, dar totuși, nu înțeleg relația lor atât de toxică. Nu pot să fie separate pentru că devin catatonice și nu știu ce să facă una fără cealaltă. Parcă refuză să existe una fără cealaltă, dar pe de altă parte când sunt împreună, fără antipsihotice, se bat, se ceartă, se amenință și în final decid că una din ele trebuie să moară. Și când una din ele moare, cealaltă se bucură. Zice că în sfârșit e liberă. Vreau să vă aud părerea despre chestia asta. Și ce e și mai ciudat e că
cumva profeția s-a adeverit, pentru că după moartea lui Jennifer, mai exact după ce a fost înmormântată Jennifer, June era schimbată. Începând de atunci și-a trăit viața normal, parcă renăscuse. În 2008 am văzut că trăia într-o casă lângă părinții ei, în vestul țării Galilor. Nu a mai fost internată într-un spital de psihiatrie, trăia liberă, independentă și oricât de ciudat ar părea, fericită. Ce mă șochează cel mai tare e ideea asta că au stabilit că Jennifer o să moară și Jennifer a murit fără să fie bolnavă de ceva anume. Despre miocardita acută am găsit că poate să fie cauzată fie de infecții virale, fie de infecții bacteriene sau alte tipuri de infecții fungice sau parazitare, de anumite medicamente sau de substanțe interzise, de asta am menționat că nu avea în sistem droguri sau o travă. O altă cauză pot fi bolile autoimune, adică chestii pe care știm că Jennifer nu le avea. Dacă să zicem că avea una din bolile astea și ar fi știut, ar fi fost mai explicabil faptul că s-a gândit că da, eu o să mor. Așa, fiind perfect sănătoasă, pare mai dubios pentru că pare că a decis. Voiam să vă mai zic că există și un film despre cazul ăsta, se numește The Silent Twins. E făcut de o regizoare poloneză și e bazat pe o carte scrisă de Marjorie Wallace în 1986, care se numește la fel The Silent Twins. Cazul lor e atât de șocant și sunt atâtea semne de întrebare încât a inspirat cărți și filme. Sunt și câteva melodii inspirate de GMN, o să le pun pe ecran, și toate citatele astea din June pe care le-am dat în tot videoclipul sunt dintr-un documentar făcut de BBC în 2023, care se numește June, Voice of a Silent Twin. V-aș recomanda să-l vedeți și pe acela ca să vedeți și ce are June de spus, mai ales atâția ani mai târziu. O să ne oprim aici, mulțumesc mult pentru vizionare, nu uitați să vă abonați și să lăsați un like și comentarii ca să discutăm cazul ăsta incredibil. Vă pup, mă duc să fac un cold Rex și ne vedem data viitoare. Bye!